Hello, dragilor! Ne continuăm călătoria în Haut-de-Caen, un sat medieval cu străduțe de poveste și multă artă la fiecare colț. Apoi urcăm spre La Turbie, acolo unde romanii au ridicat un monument uriaș, Trofeul Alpium, un fel de mesaj antic de genul "Nu uitați cine e șeful aici". Haideți cu noi să descoperim farmecul și secretele acestor locuri incredibile. Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Haut-de-Caen este situat la 15 minute cu mașina de Saint-Pont-de-Vence și la aproximativ 12 km de Nisa. Și să știți că ceea ce îl face o destinație ușor accesibilă pentru o excursie de zi din aceste locații populare este tocmai pentru că este foarte aproape de Nisa și accesibil. Sunt 3 puncte de atracții interesante pe care vrem să le atingem în acest să le vedem, de fapt, să le explorăm. Unul dintre ele este castelul și biserica. Unele dintre ele sunt castelul și biserica, așa că haideți să le vedem. Și noi, ce a fost interesant a fost parcarea, trebuie să vă spunem. Locurile de parcare aici sunt foarte limitate, majoritatea se plătesc, exact ca și în Pont-de-Vence, dar am avut parte de o parcare foarte interesantă și mă refer la faptul că mașina se ridică cu liftul, cu elevatorul. Foarte interesantă, e o parcare suspendată, interesantă. Ce frumos este! Haut-de-Caen este cunoscut pentru farmecul autentic și atmosfera medievală pe care o are și arhitectura și stilul de viață al locuitorilor. Casele, după cum se observă, așa cum ați văzut și în Pont-de-Vence, sunt construite în stilul tradițional provençal, cu aceste fațade din piatră și acoperișuri din țiglă roșie. Multe dintre ele sunt decorate cu obloane colorate. Avem floare de hârtie la multe dintre ele, care efectiv adoră această plantă și adaugă așa un plus de culoare, de viață străduțelor înguste și pietruite. Nu știu cum este interiorul acestor case, mă gândesc că este destul de răcoare vara, ce puțin așa mă aștept. Și aici colo mai vedem câteva grinzi de lemn. Și ia uitați cum trec locuitorii pe aici. Foarte faine sunt. Wow, mamă! Ce fain e! Stai seama cum e să locuiești într-o casă de genul acesta. Cred că e foarte interesant. Și că locuitorii duc un stil de viață destul de liniștit. Wow! Și ce frumos este castelul! Locuitorii de aici majoritatea sunt implicați în turism datorită vizitatorilor.
Din păcate nu putem vizita castelul pentru că este închis pentru pauza de masă. În schimb, ne vom bucura de străduțele orașului, dar să știți că ce vă pot spune despre Grimaldi, despre castelul Grimaldi, este că el datează din secolul al XIV-lea și a fost construit de familia Grimaldi, tocmai de aceea și poartă numele. Ce frumoase străduțele astea așa pietruite! Și a servit un rol important în istoria regiunii. De-a lungul timpului a fost transformat inclusiv într-o reședință nobilă și să știți că astăzi găzduiește un muzeu de artă modernă și contemporană, așa că dacă ați reușit cumva să-l vizitați, lăsați-ne și nouă un comentariu și spuneți-ne cum vi s-a părut vizita. Cât de plăcut poate să fie să te lași să te rătăcești pe aceste străduțe pline de istorie, povești. Spre deosebire de Paul Duvans, în de Cannes avem mai puține galerii de artă, dar și aici ați văzut că întâlnim destul de multe. Și cred că e destul de interesant și fascinant să le auzi poveștile și să vezi cum își aștern ei pe o bucată de pânză întreaga istorie a satului. Ce fain este, Doamne! Bine, și de aici poți să-ți achiziționezi diferite suveniruri, în ce ați văzut bijuterii artizanale, dar și cu siguranță în felul acesta îi susține și pe locuitori. Și nu se aude. Cineva ascultă muzică și se simte bine. Într-adevăr, se pare că Old de Cannes este cunoscut pentru atmosfera sa medievală și arhitectură și stilul de viață pe care îl au. Și cu siguranță toate acestea contribuie la farmecul pe care îl are Haut de Cannes. Super! Nu? Merge pe aici. Wow, uite, ai văzut? Casa aceasta datează din 1315 și restaurată în 1924.
Foarte frumoasă. Într-un final am găsit și biserica Sfântul Petru, care a fost fondată în secolul al XIII-lea. Ce interesant să intră, niciodată n-am intrat pe sus. Da, clar este un exemplu de arhitectură gotică și avem foarte multe fresce și sculpturi care cu siguranță reflectă istoria și cultura locală. Au! Foarte frumos. Atmosfera este foarte liniștită și clar îți oferă un refugiu pentru cei care vor să reflecte și să aibă un moment de liniște și de reculegere. Foarte deosebită. Chiar îmi place. Simplă, nu foarte împopoționată, dar în același timp îți transmite o stare de liniște și o poveste. Foarte frumos. Dacă ați reușit să vizitați și voi Haut de Cannes, lăsați-ne un comentariu, dar dacă nu, eu zic să-l puneți pe lista voastră în momentul în care ajungeți pe Coasta de Azur, pentru că, după cum ați observat, nu este foarte căutat, e liniștit și cred că o să rămâneți cu o impresie deosebită, pentru că e foarte fain să experimentezi viața tradițională provențală și, nu știu, contextul pe care îl are acest sat. Lăsați-ne un like dacă v-a plăcut și ne vedem la următoarea destinație. V-am pupat! Dragilor, ne îndreptăm către La Turbie, un alt sat foarte frumos de pe Coasta de Azur, dar ne-am oprit pentru că imaginile de pe coastă sunt foarte frumoase, absolut superbe. Ce nu am apucat să vă spunem este că am plătit 1,50 € pentru parcarea din Haut de Cannes, iar în Pol de Vans cât am plătit parcarea? 11,50 €. Bun. 11,50 € cred că l-ați auzit. Și o să vedem exact cum, dacă găsim loc și în La Turbie. Am vrut să ne oprim și la o altă vilă, dar o să o lăsăm pe altă dată pentru că nu am găsit locuri de parcare.
Oricum, imaginile cred că spun mai mult decât toate cuvintele la un loc. Ne continuăm drumul nostru. Dragilor, am ajuns la Turbii, așa cum vă spuneam că vrem să vizităm și acest sat pitoresc și este situat, bineînțeles, pe Coasta de Azur, după cum bine știm. Am lăsat mașina parcată. Teoretic am văzut că tariful este acceptabil ca și preț. Cât era? O jumătate de oră? 1,50 € sau o oră? Hai că vedem aici, că aici era tariful și vi le puteam arăta și vouă. Dar nu erau foarte scumpe, adică cea mai scumpă parcare până acum am plătit-o în Pol de Vans. Da, 1,50 € pe oră. Da. Bun. Hai, începem să explorăm satul și să vă arătăm așa câteva puncte mai importante din el și poate dacă vă aflați pe Coasta de Azur la un moment dat, îl puneți și pe voi pe harta voastră. Intrăm, practic, în vechiul sat medieval, unde, din nou, avem aceste străzi înguste și pietruite care ne poartă într-o lume de poveste, cu casele de piatră, unele obloane vopsite. E chiar o atmosferă autentică și primitoare. Îmi place că e atât de liniște în satul acesta. Bine, am și prins ora de masă, cam toată lumea e la terasă și mănâncă. Și, apropo, câte grade sunt afară? Ca e caniculă astăzi. 37 de grade! Da. Dar noi ne bucurăm de umbra acestui sat. Ce frumos e! Și uite ce frumos arată recondiționată. Superb! Să știți, dragilor, că ne îndreptăm către unul dintre cele mai importante monumente din Naturbii și mă refer la Trofeul Alpium, cunoscut și sub numele de Trofeul lui Augustus. Și o să vedeți exact la ce ne referim.
Wow! Îmi place că inclusiv noi mai descoperim câte una alta, câte un monument istoric. Foarte frumos! Foarte mult îmi place! Uite ce gras e! Vai! Ca să vizitați trofeul lui Augustus, trebuie să ieșiți din satul medieval, depășiți parcarea și o să vedeți că vă îndreptați către trofeu și am plătit 14 euro pentru amândoi, deci 7 euro de adult. Primești și 2 flyere cu câteva indicații și informații și mergem să vizităm monumentul. Da, un alt punct de atracție aici la Turbii sunt într-adevăr priveliștele panoramice de neegalat, pentru că este poziționat pe un deal. Satul ne oferă una dintre cele mai spectaculoase vederi asupra Coastei de Azur, de unde putem admira Marea Mediterană. Foarte frumos. Și bineînțeles, au cicadele, dacă vă erau dor de ele, nu numai în Grecia le găsim, le auzi și aici. Am vrut să vă spunem că noi de această dată nu o să vizităm Villa Efruzii. În schimb, vă recomandăm cu foarte mare căldură să vizitați Villa Efruzii în momentul în care veniți pe Coasta de Azur, pentru că este un obiectiv de neratat, sincer vă spunem. Merită din plin să faceți acea vizită la Efruzii. Prețul este acceptabil și cu siguranță nu o să regretați. Și iată, ne ajungi la monument. Wow! Este într-adevăr impresionant. Abia aștept să urcăm acolo sus. Să știți că a fost ridicat în onoarea împăratului Augustus ca o mărturie a victoriei Romei asupra triburilor albine de aici și a fost construit în anul 6 înainte de Hristos și nu doar că simbolizează puterea și măreției Romei antice, dar oferă și o privire fascinantă asupra istoriei regiunii. Chiar este impresionant și mă bucur că am avut ocazia să-l vizităm. Imaginează-ți
cât de imens era, aproape 50 de metri înălțime, cu zeci de coloane dorice. Și partea faină e că unele stau încă în picioare după mai bine de 2000 de ani. Voi vă dați seama? Nu ca blocurile noastre care se surpă după câțiva ani, Doamne. Da. Cred că era atât de mare încât putea fi văzut chiar și de pe mare. Un fel de mesaj de la romani: nu uitați cine este șeful aici. Dacă nu știați, orașul pe care îl vedem, statul mai bine pe care îl vedem de aici, este Monaco. Deci chiar e foarte fain. Povestea nu s-a oprit la gloria asta, cu siguranță. În Evul Mediu, monumentul a fost transformat în fortăreață. Apoi, Ludovic al XIV-lea a ordonat demolarea lui ca să nu mai fie folosit în scop militar. Iar din pietre s-au construit casele satului. Dar astăzi, uite-te că ruinele rămase au încă 35 de metri, iar lângă ele găsim muzeul care foarte fain prezintă machetele, reconstrucțiile, care îți arată cât de colosal era acest monument istoric deosebit și plin de farmec, aș putea să zic. Ce n-am apucat să vă spunem este faptul că puteți să ajungeți cu autobuzul în acest sat, T66 sau 116 din Nisa, și cred că călătoria durează undeva la 45 de minute, deci nu este neapărat să aveți o mașină închiriată sau să veniți cu mașina personală, puteți să ajungeți în acest sat inclusiv cu un mijloc de transport public. Și bineînțeles că o să fiți impresionat atât de monument, de sat, cât și de priveliștile uluitoare asupra Coastei de Azur și Principatului Monaco. Mă gândesc că aici era intrarea. Pare așa o poartă și câteva trepte, dar uitați-vă și voi la dimensiunea pietrelor, care sunt atât de impresionante. Cred că la Sabie Segetus am mai văzut o astfel de pietre, dacă bine ne aducem aminte. Mă refer ca și mărime. Sunt de mari. Și uite așa, printre coloane antice și panorame care îți taie respirația, descoperi că romanii chiar știau să facă statement-uri la propriu. Așa că, dacă ajungeți până la Târbii, urcați până aici, merită fiecare pas pentru istorie, chiar dacă îl străbateți prin căldură, cum am făcut noi astăzi, dar și pentru priveliștea pe Coasta de Azur. Nu uitați să dați un like, un comentariu cu Veni Vidi Vici și să vă abonați ca să mai descoperim împreună locuri cu povești care nu se prăbușesc așa ușor pe blocurile noastre. Așa că, dragilor, nu uitați să vă colorați viața cu amintiri prețioase. V-am pupat până data viitoare!